și bine ați venit pe canalul meu! Este ziua cea mare în care o să vă anunț ce s-a întâmplat! V-am scris pe Instagram săptămâna trecută, v-am rugat să-mi lăsați mesaje cu care credeți că este surpriza și ce mi s-a întâmplat în viață, de care sunt foarte, foarte, foarte mândră și fericită! Ne aflăm chiar în locul unde s-a întâmplat minunea! Ei bine, mi-am cumpărat apartament! Și acum o să vă fac un tur al apartamentului, care momentan este gol, dar o să avem o serie de vloguri în care o să vă prezint toate etapele. Mai întâi o să vedem casa așa, apoi cum o să se desfășoare toate lucrările și la sfârșit o să vă prezentăm finalul de apartament, care o să fie superb și abia aștept. Și sunt foarte mândră de mine că am putut să îmi cumpăr un apartament exact așa cum îmi doream. Apartamentul are două camere de dormit plus un living, este pe două etaje, este un mini duplex, este foarte drăguț, are o terasă mare la etaj și o terasă mai mică aici de unde vă vorbesc. Și o să vă prezint fiecare cameră și să vă spun exact ce o să se întâmple și cum o să fie decorată camera. Am optat pentru un stil așa puțin mai girlish și modern și retro în același timp, pentru că am obsesie cu chestiile retro și chestiile roz, cum puteți observa. Și o să fie o combinație de gri cu roz și niște obiecte retro și combinate cu modern. Să facem totul. Avem ușa galbenă cu o tăblie în față pe care o să vă arăt când este gata apartamentul, unde vă puteți scrie cu cretă chestii. Asta este intrarea apartamentului, avem aici holul, aici să avem o zonă de depozitare, momentan au fost niște lucrări și de asta arată așa. Aici avem baia, puțin că am pornit așa, aici avem baia care este under construction, așa că nu putem vedea foarte multe lucruri, dar o să fie foarte drăguță, o să fie curăț și cu grijă, să vedeți, abia aștept. Avem baia cu baie și, da, adică cu cadă. Am să zic, sunt foarte emoționată. Aici este holul și în partea stângă o să avem tot un loc de depozitare sub scară, o să vedeți cum o să-l facem. În partea dreaptă o să avem dressing-ul. Această cameră era cameră de dormit, adică era dormitor, dar am optat pentru dressing, pentru că dacă nu avea loc de haine. Aici să avem niște, mă aud în ecou, nu? Da, puțin. Aici să avem niște dulapuri cu o insuliță, pentru că avem neapărat o insulă. Avem aici și un geam foarte mare, care dă în niște terase comune. Și, da, nu prea am ce să vă arăt acum, pentru că nu este nimic momentan făcut. Continuăm turul cu dormitorul. Aici este dormitorul, momentan nu avem nici uși pentru că l-am scos. Îmi place foarte mult dormitorul acesta, mi se pare foarte spațios și open space, așa, mai ales când aveți o vedere în dreapta voastră, când vă priviți, vedeți orașul pe această terasă minunată. Aici o să fie patul cu cele două noptiere și în față o să avem un mobilier cu un televizor încastrat, cu un birou, nu vă spun prea multe ca să le vedeți în timpul șantierului. Și mergem sus. Avem această scară interioară foarte drăguță. Mi-a plăcut la nebunie. A fost așa un coup de cœur, cum se spune în franceză. Adică love at first sight la acest apartament. Era așa super cozy cu o scară interioară. Mi-a plăcut foarte mult. Și la etaj avem living-ul. Partea stângă, la fel cu o vedere minunată, unde să avem canapeaua, o bibliotecă și niște fotolii drăguțe. Și aici o să avem bucătăria, momentan, după cum observați, este în șantier. Bucătăria, un mic bar aici ca să mâncăm și cea mai tare parte a apartamentului este terasa minunată care se află în spatele meu. Vă rog să veniți după mine. Atenție, nu sunteți pregătiți pentru așa ceva. Este super. Deci uitați-vă puțin, își pun, cum voiam eu, glob din ăla. Bună ziua!
Da, vreau și eu să-mi pun un glob din ăsta pentru iarnă ca să pot mânca afară. Și aceasta este terasa, care este minunată și are o vedere superbă. Și face tot, este în L, face tot colțul până la living. Veniți! Aici stă terasa și puteți să vă uitați în living din acest geam. Asta este apartamentul meu. Mamă, deci acum mă uit doar la acest glob. Și eu vreau să-mi pun un glob din ăla acum. Că sper să mă mut pe la începutul februarie, sfârșitul lui ianuarie. Și am zis că aici nu am loc să-mi fac un dining room. Și așa că îmi fac pe terasă într-un globuleț din acela. Haideți să întoarcem acolo. Aici, momentan, nu o să fac nimic, pentru că este totuși încă iarnă. Dar pe timpul verii și în primăvară o să vreau să-l aranjez foarte cozy cu un șezlong ceva, o măsuță și vreau să pun foarte mulți cactuși pentru că sunt seara de cactuși și foarte multe flori. Acolo vreau să fac un perete de iarbă. Cum se cheamă peretele acela? Din ala... Licheni? Da, din licheni, așa. Și cam atât. Pentru apartamentul acesta lucrez cu un arhitect, Alex Ofrim, care mă ajută să fac toate randările și să creez exact apartamentul pe care mi-l doresc și conceptul pe care îl am în cap. Evident, lucrez și cu mai multe branduri de draperii, de uși, de oglinzi și așa mai departe, pe care o să vi le spun în următoarele vloguri, când o să vedeți șantierul. Și o să mergem să alegem împreună toate lucrurile pentru casă, o să mă ajutați foarte mult, pentru că o să vă scriu pe Instagram să mă ajutați ce să aleg, ce culoare, între ce culoare, între ce draperii și mai departe. Cam asta este apartamentul meu. Eu sunt foarte mândră și vreau să vă mulțumesc tuturor, pentru că datorită vouă am putut face acest pas mare în viața mea. Sunt foarte fericită, așa că da, asta este vlogul meu. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, un subscribe și să lăsați în comentarii dacă vă place apartamentul. Iar ne vedem săptămâna viitoare cu un episod. We'll